Fără zgomot excesiv, dar cu mesaje clare, protestul organizat de AUR Iași a strâns zeci de persoane în fața finanțelor publice. E un protest al oamenilor din Iași nemulțumiți de situația economică actuală. Se prevăd biruri mari pentru noi toți, pentru cei care au muncit, pentru oameni, pentru societăți, pentru IMM-uri. Birul va veni peste noi prin creșterea TVA, prin creștere de taxe, prin reducerea unor sporuri pentru învățământ, pentru sănătate și multe altele. Scandări împotriva austerității, pancarte cu diferite mesaje și o cutie a milei așezată simbolic lângă trepte au fost principalele elemente vizuale ale manifestației. Oamenii au ajuns la o stare de nemulțumire profundă, se prevăd bugete de austeritate foarte, foarte mari, o criză foarte mare, toate acestea suprapuse peste o creștere, o dublare a prețului la energie electrică. Am pregătit o cutie a milei în care oamenii simbolic vor aduce câte un ban pentru a ajuta cumva guvernul să treacă de un așa impas. Este clar că s-a ajuns la o situație disperată, iar actuala clasă politică trebuie să plece. Afară! Afară! Cu hoții din țară! Afară! Afară! Cu hoții din țară! Nemulțumirea a fost direcționată în special împotriva creșterii taxelor și impozitelor anunțate de viitorul guvern. Turul 2 înapoi. Vrem dreptate pentru poporul român, cu Dumnezeu înainte, pentru că noi suntem un popor creștin, 99% suntem creștini. Nu vrem taxe, impozite, pentru că deja e tot scump și deja nu se poate trăi. Să fim liberi să ne exprimăm, pentru că nu mai suntem liberi să ne exprimăm, pentru că ne frică, ne amendează, nu e normal așa. Un popor democrat trebuie să fie așa, cred. Păi de ce am venit? Pentru actualul guvern, pentru hoțiile care le face, să schimbă unul pe altul. Da? Ei n-au făcut altceva nimic, 35 de ani, decât au știut să fure. Tot ce fac, fură și ia din buzunarele noastre, la pensionare, care îți bate joc. Pentru ce? Pentru ce să fiu în bătaie de joc a lor? Pentru că nu-i interesat decât buzunarul lor. Și vedeți dumneavoastră că fac ei guvernul, că fac ei... Nu! Ăsta e o bătaie de joc, un râs la 5.300.000 de români care au votat cu credință să facă o schimbare odată. Protestul de la Iași a făcut parte dintr-o serie de manifestații organizate de Partidul AUR la nivel național, toate sub același mesaj, împotriva austerității și pentru respectarea voinței populare.